Salutare, dragi membri de echipaj! Bine ați venit la un nou vlog. Vlogul ăsta o să fie ultimul pe care îl începem în România. Suntem la Calafat acum. Noi am venit de ieri aici și am... extraordinar! Da, am rămas pentru că ne-a plăcut și am vrut să filmăm un vlog de aici. Din păcate plouă astăzi, chiar peste Dunăre e Bulgaria, numai că noi nu o să ieșim din România pe aici. O să mergem spre Drobeta, Turnul Severin. Vrem să ne încărcăm bateriile la autoul pentru că nu avem baterie. Și nu să este soare. alimentăm cu alte chestii înainte. Da, plecăm. și să facem ceva cumpărături, dar nu știu dacă e voie să mergi cu... Da, trebuie să vedem. Da, trebuie să vedem. Nu știu dacă putem să intrăm în Serbia cu cumpărături. No, ideea e că nu o să mergem în linie dreaptă pe strada principală spre Drobeta, Turnul Severin. O să mergem un pic pe ocoliti, pentru că vrem să vedem satele de la malul Dunării. Dacă este atât de frumos Da. cum a fost Dacă... în drum de la de la Craiova până spre... aici. Da, a fost foarte frumos. Da. Extraordinar. A fost Nu m-am foarte așteptat. multe case tradiționale cu mult color, dar color fain. Da, noi ieri am fost la plimbare, nu am filmat. Poate și de asta ne place aici. Da, da, e foarte aerisit, străzile sunt mari Și este aici și mult spațiu verde. Noi am fost până la Dunăre ieri. Sunt monumente, da, parcul e foarte frumos, băncuții peste tot, să mergi vara. Și coșe de gunoi, dacă contează. Și coșuri de gunoi peste tot, da. Curat. E curat, da. Bine, pe drum din Craiova până aici, multe locuri murdare am văzut. Mergem. Noi am rămas aseară parcați aici, în față la judecătoria din Calafat. O clădire destul de interesantă, care are nevoie de ceva reparații, mai ales ferestrele sunt foarte, foarte vechi. Dar da, noi am rămas aici pentru că erau multe locuri de parcare și aleea asta, dacă mergi înainte, dai de Dunăre. Îmi place foarte mult orașul ăsta. Motivul pentru care luăm apă cu bidoanele și nu luăm cu furtunul, deși avem furtun, e că nu se potrivește mărimea aici. Mult mai mare robinetul ăsta decât ce avem noi. Și atunci nu avem de ales. Tot aici am fost și ieri și am luat apă. Ieri am fost și am întrebat aici la stația asta de ITP dacă putem să luăm apă. Și au zis că nu-i problemă, că oricum nu-i el proprietar. Deci nu se știe exact cine e proprietarul aici. Dar mă gândesc că pentru un pic de apă nu-i problema. Mai să nu cadă. Eu aduc apă, Victoria varsă. Ca să nu intru eu mereu înăuntru, că murdăresc înăuntru. Pregătiți de plecare acum. Am pus un pic pe avarii la intrare în satul Bistreț, pentru că mi-a atras atenția casa asta de aici, care e abandonată, dar care în trecut a fost ceva măreț. Uitați-vă un pic ce casă și în ce condiții e acum. Se vede clar că e abandonată. Nu știu anul construcției. Ia uite, ușa deschisă, ce frumusețe de casă. Și am văzut multe case ca astea în drumul nostru spre Drobeta, Turnul Severin. Wow! Wow! Am ajuns la Drobeta, Turnul Severin. But it's not just a panda. It's a panda baby. Au fost cuminți și primesc porția de ciocolată neagră
E tare, e? Da. Cum a fost, Victoria? Ai dormit bine? Da. Și am mâncat aseară la McDonald's de Crăciun. A fost bun, foarte A fost bun. În general, noi nu mâncăm la Mac. Mai erau oameni acolo care mâncau, semn că nu toată lumea merge de Crăciun la cabană sau la destinații exotice. Nu ne-a plăcut, a fost un Crăciun original. Anul trecut, de Crăciun, practic am luat decizia asta să cumpărăm, deci a fost o decizie, până atunci era doar un vis, decizia de a cumpăra o autorulotă și de a călători cu autorulotă. Anul trecut de Crăciun am luat decizia asta. Vezi că spuge ciocolata din gură. Haideți să vă arăt și locul unde am rămas noaptea trecută. Și am rămas aici pentru că am găsit curent electric aici, gratis. Și am încărcat ambele baterii. Până la urmă am decis să mâncăm ceva, pentru că dacă ne pornim la drum, nu vrem să trebuiască să ne uităm după ceva de mâncat într-o oră, o oră jumătate. Bem cafeaua asta și pornim spre granița cu Serbia. Yay! Nu mai mergem spre oriceva, o lăsăm pentru o altă dată, trebuie să mai întoarcem în zona asta, că e o zonă frumoasă. Trebuie să mergem la băile Herculane, trebuie să mergem în Banatul Montan, dar acum o să facem un pic Balcanii, mergem pe la frații noștri români, e un vis de-al meu mai vechi și o să mergem pe la românii din Macedonia, prin Grecia, la românii din Albania, pentru că vreau eu, e un vis mai vechi de-al meu. Nu sunt români, sunt români. Rude de-ale noastre. 13 minute avem de aici până la granița cu Serbia. 1 euro înseamnă 117 dinari sârbești. Da. Trebuie să facem o conversie de asta. Înainte să trecem granița, au făcut Victoria și niște cercetări și o trebuie să cumperi până la urmă un eSIM, o cartelă de asta. Am uitat pentru programe de planuri diferite, da. dar am găsit pentru Balcani, pentru 12 țări, 12 țări. Pentru 30 de zile, internet nelimitat, pentru 57 de euro. 57 de euro, da. Noi am găsit un cod de reducere în internet da. și am folosit. Da. Noi avem Starlink, doar că Starlink-ul nostru nu funcționează în Serbia, nu funcționează nici în Bosnia, Herțegovina și nici în Turcia. Deci o să avem ceva probleme cu internetul. Dar vedem asta este. Dar vedem pe drum. Deci dacă vedeți că nu mai răspundem așa des la comentarii, e pentru că costă bani. Și prima noastră oprire o facem în locul în care a fost insula Adakale. Acolo unde e vasul ăla a fost o insulă care nu mai este. Insula Adakale. Istoria insulei începe de mult. A fost mult timp teritoriul otoman, locuit de turci musulmani. Până în 1878 a fost teritoriul otoman, după care turcii au început să piardă un pic din teritorie, din influență și au rămas așa pe o insulă a nimănui și nu plăteau taxe, nu făceau armată, aveau mirodenii, rahat, bazar, moschei, nu semăna nici cu ce era pe malul românesc, nici ce era pe malul sârbesc. Și duceau o viață bună, au fost integrați până la urmă în regatul României și prin anii 60-70, când au construit hidrocentrala de la Porții de Fier 1, atunci se întâmplă drama. Autoritățile au trebuit să mute populația de aici, practic, pe o altă insulă și bineînțeles că nu toți au fost de acord, alții au plecat în Dobrogea,
unde erau mai mulți turci, alții au plecat în Turcia și da, așa dispare o comunitate exotică de turci de aici și insula e practic istorie. Avea o lungime de 1750 de metri și o lățime de 500 de metri. Și de la Adacale plecăm spre statuia lui Decebal. Bine, suntem pe malul sârbesc, deci e posibil să nu se vadă statuia pentru că nu e vreme bună. Dacă ar fi fost senin, sigur s-ar fi văzut. Am venit și eu să văd Orșova, dar nu prea se vede astăzi. Poate mâine. În schimb să văd gunoaie aici. Și ăsta e primul sat sârbesc pe care îl văd eu vreodată. Și arată nu că rău, arată foarte bine de fapt. Serios? Ia uite câtă zăpadă e aici. Frica noastră cea mai mare e că îngheață apa. Asta e problema noastră cea mai mare. Pe acolo, pe undeva, ar trebui să fie statuia lui Decebal, dar abia se vede malul românesc din partea asta. Am ajuns prea târziu. Voiam să vizităm cetatea Olubac, care e acolo undeva, doar că e închis aici, doar între 10 și ora 14 e deschis. Deci dacă vrem să o vedem, trebuie să venim mâine. O cetate disputată de turci, de sârbi, de unguri. Pentru o apă la 5 litri, un lapte, o apă minerală, o pâine și chestia asta cu mac, am plătit... Și două acadele pentru copii. Uite, Enzo reușește să o deschidem. Am plătit 31 de lei 70. Să ai grijă, Enzo, da? Mamă. Hai că îi place. Parcul ăsta este foarte fain. Noi voiam să aflăm la ce avem îndemânare, dar eu n-am putut afla și am încercat multe lucruri. Apoi... Da, ne-am dat seama că am fost la magazin degeaba, că nu am cumpărat ouă. Noi vrem să facem clătiti, în ultimul timp mâncăm destul de des clătiti și am uitat să cumpărăm ouă, deci trebuie să mă duc după ouă. Am fost la magazin și am cumpărat 10 ouă pe care am plătit 250 de dinari de ăștia de ai lor, adică 10 lei și 94 de bani, ceea ce în euro înseamnă 2 euro și 14 cenți. Victoria. Scump. E Serbia. Serios, nici măcar nu e în Europa, în Uniunea Europeană. 10 costă 2,90. Ok, dar e Olanda. Da, știu.
Adică Este aproape la fel la preț. e scump aici în Serbia, adică wow, ok, Și diesel a fost 1 Ah. euro 67. deci un litru de diesel e 1,67 euro. Mamă, dar în Serbia e scump. Trebuie să plecăm spre altă țară. Păi nu știu. Prima dimineața noastră în Serbia. Bună dimineața, Victoria. Trebuie să facem micul dejun și nu avem decât 6 ouă și nu avem suficient cașcaval. Așa că trebuie să merg din nou la magazin să cumpăr cașcaval și ouă. Și sunt speriat, vă spun sincer, de prețurile de aici. Vedem. Bine, trebuie să mergem la supermarket să vedem prețurile reale, pentru că are dreptate Victoria, o spus că astea sunt magazine de cartier. E normal să aibă prețurile mai mari. Dar o să mergem și la supermarket să vedem dacă într-adevăr e scumpă țara. Deci când am coborât de mașină să mă duc să cumpăr ouă, am văzut pe cineva care se uita la niște mașini, la vreo 100 de metri de distanță de autolut în spate. Și am zis că bă, nu e ăsta care vine să dea amenzi. Și am venit prin față, m-am uitat prin geam cum a venit în partea aia și am văzut că vine și se uită din când în când la mașini așa. Am venit repede în autorulotă și când l-am văzut în oglindă că vine cam ca doamna aia așa, am pornit mașina. Ideea e că nu se strânsese chestia aia de la bujii cum a venit și am pornit mașina, o trebuie să o pornesc, au ieșit un fum mult mai mult decât de obicei, că în mod normal pun contactul, las un pic, de 2 ori fac asta. Da, am scăpat de amendă. Victoria chiar zicea că pot să și conduc acum, dacă să iei să mă mut un pic de aici, ca să nu pară că sunt parcat, doar staționat așa. Poate nici măcar n-ar fi o idee rea. Cel puțin copiii o să mănânce, noi nu o să mâncăm. Am plecat din parcarea aia, am oprit undeva pe marginea străzii, tot în Golubăț suntem. Nu o să mergem la cetatea aia de acolo, deși e foarte frumoasă, pentru că ne-am uitat la prețuri și costă 6,50 euro de persoană. 6,50 euro de persoană, pentru copii nu știu, e posibil să nu plătim, dar și așa 6,50 euro cu 6,50 euro sunt 13 euro, pe care noi nu vrem să-i cheltuim la prima oră a zilei. O să încercăm să ne axăm în călătoriile noastre pe intrări libere, pentru că sunt și locuri, o să vedeți imediat, mergem într-un loc. Dacă tot nu mănânc micul dejun, măcar o să mănânc chestia asta cu mah pe care am cumpărat-o aseară. Am gustat din ea și nu prea îmi place. No? I don't like at all much. I mean, I like all the bread, but smells like the Polish one. Nu prea e bună. De când suntem aici, poate să confirme și Victoria, tot ne uităm după mașini și vedem că mașinile sunt cam vechi și cam răblăgite. Și acum am văzut un BMW aici și chiar ziceam lui Victoria, asta e cea mai luxoasă mașină pe care, cred că era un seria 7, nu știu. Îi zic lui Victoria, cred că e cea mai luxoasă mașină pe care am văzut-o de când sunt în Serbia. Și ce credeți? Era de satul mare, din România. Nu reușesc să mănânc chestia asta, serios, îmi stă în gât. Am observat că sunt destul de înguste străzile aici în Serbia și pentru noi asta reprezintă o problemă, pentru că suntem mai lați decât o mașină normală și conduc și ăștia prin Serbia
destul de... Da, și de multe ori vin foarte aproape de noi. Și mai sunt și cu camioane sau ceva de genul cum e aici. Mamă, uitați-vă un pic ce străzi. Zigzag, zic ăla. Da. Noi trebuie să ne continuăm dimineața și anume să luăm micul dejun. Bem și cafeaua. Suntem în cimitirul din Chisilievo, acolo unde în 1725 un anume Peter a murit și după ce a fost îngropat au început să moară oameni în sat. 9 la număr în primele 24 de ore. Și pentru că cei care au murit înainte să moară au spus cunoscuților că au fost vizitați de Petar, sătenii s-au panicat și au cerut ajutor de la autoritățile austriece care controlau zona. Austriecii au trimis pe cineva care a desfumat cadavrul și a constatat că îi crescuse părul și unghiile erau mai lungi. Pe lângă asta avea și urme de sânge la gură, ceea ce i-au făcut pe săteni și pe oficialul ăla trimis de austrieci să creadă că Petar s-a ridicat noaptea din mormânt și a mers la oameni să le sugă sângele. Acum, vă dați seama, erau superstiții și cel mai probabil Petar a murit din aceeași cauză din care au murit și ceilalți 9 săteni după ce au fost el îngropat. Cel mai probabil o pandemie de o boală necunoscută în 1725. Dar legenda a mers mai departe pentru că austriacul care a făcut raportul ăla a trimis raportul la Viena. În Viena s-a scris în ziar și așa a devenit cuvântul vampir cunoscut în Occident. Și practic suntem norocoși și noi românii pentru că noi am avut câștig de cauză cu Dracula al nostru. Nu așa? M-am întors la autorulotă pentru că e frig afară și mi-am adus aminte că trebuie să mai scriu ceva membri noi pe ușă și în același timp mi-am adus aminte că nu promovez suficient aplicația asta Polar Step pe care noi o folosim. E o aplicație care practic ne urmărește și voi puteți să aflați în timp real unde suntem noi. De exemplu, dacă vă uitați aici, aici este o hartă a Europei cu traseul pe care l-am făcut noi în cele 240 de zile de când am plecat de pe 1 mai. Arată aici traseul pe care l-am făcut în Polonia, în țările Baltice, dar și în România. Și nu doar că vă arată traseul, dar vă arată și pozele pe care noi le punem zilnic pe aplicația asta. Și vedeți, acum suntem în cimitirul ăsta, unde a fost documentat primul caz de vampirism și arată cu roșu. Deci acolo, asta este locația noastră exactă. Deci dacă doriți să ne urmăriți în timp real și să ne și susțineți în aventura asta noastră, nebunia asta pe care noi o facem, deveniți membri plătitori de echipaj și aveți acces la linkul
de la aplicația asta, care e în comunitatea de membri plătitori. Așa puteți să vedeți în timp real unde este familia Cristea. Ne este frică că știi lumea unde ne aflăm în timp real? Nu, ba din contra, ne simțim în siguranță, sincer vă spun. Nu așa, copii? S-au adunat ceva membri noi, așa că acum Victoria o să se apuce să scrie numele a 6 sau 7 membri noi. Deci așa o să facem și de acum înainte, o să scriem numele noilor membri în locuri mai speciale, așa. Mulțumim Clopoțica Magica, Mihai Drasovean, Istvan, prietenul nostru care ne-a ajutat și în Olanda, Alina Roman, Vindecare Energetică, nu am căput numele întreg, Miriana Zora, mulțumim, Dragoș 2024, mulțumim, și Alin Cristescu, mulțumim. Acum am văzut că Alin Cristescu a fost scris deja, doar a făcut upgrade acum, dar e în regulă, e trecut de 2 ori pe ușa noastră. Victoria a început să corecteze numele care în timp s-au deteriorat. Aici sunt copiii care se joacă, Enzo se joacă cu Lego, Zoe se joacă cu alte jucării. Aici e un pic de mizerii, dar asta e. Noi ne luăm la revedere de aici, din cimitirul ăsta. Mulțumim pentru susținere, pentru like, pentru că v-ați abonat, dacă sunteți abonați, dacă nu sunteți abonați, vă recomand, pentru că ne ajută mult pe noi și până data viitoare, rămâneți cu bine!